Noi cu toți suntem creștini, născuți din creștini și suntem creștini. Și ca orice creștin, el trebuie să fie la biserică, la Domnul. La Domnul când vii, spui durerea ta, tijălui. Și El, ca un părinte, te ascultă și îți înțelește toți cei. Că tocmai inima întresaltă în om, știți, așa sunt o ușurare pe suflet la când, așa și după când te mărturisești la preot și după aceea te împărtăși cu Sfântul Trup și Sfântul Sânge a Domnului, după aceea, după ce ascultă o rugăciune de mulțumire, apoi cu adevărat omul are așa ușurare pe suflet, că el simte, parcă știți, ar zbura. Asta sunt eu, singur sunt așa, nu știu de alții, dar eu așa sunt. Medicul, știți, lecuiește trupul. Și ca să fii medic bun, fără credință în Domnul nu poți fi. Că nu contează numai medicamentul cel care îl dai tu pastila aceea, dar contează și vorba, cei care tu îi spui, orice om, cum ar fi, noi știm că are trup și are suflet. Dacă noi, ca medici lumești, noi tratăm și sufletul, tratarea trupului nu are mare însemnătate. Mă numesc Arhire Alexei, sunt student al Universității de Stat de Medicină Nicolae Teștemițeanu. Activez în calitate de asistent medical la SAMU Chișinău, stațiunea Centru, timp de 3 ani și ceva, dintre care 2 ani am activat ca infirmier, pe care deja am finisat colegiul, am primit diploma și m-am reangajat ca asistent medical. Eu mă numesc Gheorghe Arhire, am 60 de ani, lucrez medic la urgență, stațiune Centru. Cât am fost student la Universitatea de Medicină, am lucrat 7 ani la urgență felcer și încă de atunci am această experiență. Eu lucrez medic din 1988, când am terminat Universitatea de Medicină. La urgență lucru e specific. Vezi persoana și trebuie imediat să primești hotărârea, că să-l ajuți. Că dacă ceva întârzii, poate fi caz fatal. Decedează pacientul. Bună dimineața, Grigorci. Cu ajunul anului nou, Crăciunul. Mulțumesc, la mulți ani și tot sănătate. Azi lucrez 9-21 și mă îndemn să vin în tură de 24 de ore. Iată așa, sănătoși, da? Putem începe noi lucru. Bună dimineața! Volodea, ești gata? Mașina ta nu v-a spus? Nu. Schimb acumulatorul, nu știu ce cu. Am și suntem o leacă în... Ați specerat, e ca nu știu, spun că ați specerator, nu? A, nu știu. Hai, mă vede, nu ori spune. Ia mă, așa să-i Da, du și vede. Ăsta e felcerul meu, pe ziua de azi. Da. Da, hai, spuneți. Da, este. Că așa avem solicitare la Rășcanov, că acum ne ducem tocmai. Avem pacient cu dereglare de ritm. Cardiologie la solicitare. În familie n-am lucrat medical, chiar în rudele mele n-am nimeni medici. Părinții au fost colhoznici în sat. Altcineva să spui, de medicină nu știm nimic. Până în clasa 8-a, când am stat la spital. Că am vrut, când am vrut, eu așa mă gândesc că asta a fost de la Dumnezeu. Știți cum spune? Povară foarte grea, că s-o duci, că poți ajuta. Povara de a ajuta pe altul, s-o duci pe umerii tăi. Geanta mea.
Iată. Mergem. Все, mulțumesc. Vedeți? Etajul 13. Domnul doctor, ați auzit că am noi și... Așa, 430. Asta a pasat, adică, da? Merge. Nu știu, am apăsat și până la urmă ești parcă... Am fost în subsol. Ia uite acolo. Dar cât trebuie? Vedeți, cred că e așa. Mergi până în subsol și apoi se ridică. Deci, 13, da. Așa. 430, 27. Ia uite. Ha? Aici. Bună ziua. Он утром пьет каждый день, это давление, это гипертен. Анипертен, что еще? Это за грудиной. В руку не отдают, в левую руку, Нет. в лопатку левую. Нет. Левая сторона шеи их нет. Сейчас кардиограмм снимем. Экстрасистол у него. Накашай, гата. Închideți cardiologia pe Bulevardul Moscovei, 11. Eu știi, toți lucrătorii medicali stau în așa un stres permanent și zi și noapte. Asta știți cum s-ar afla pe câmpul de luptă, în prima linie, cu inamicul. Ei trebuie să stai acolo permanent. Stau și ei se luptă. Bună. Unde a căzut? Unde o căzut, iată, așa au vrut să scoată din față și... Aici jos a căzut, da? Cu piciorul sub dânsa. Care picior? Care picior? Aici stai. Și ca și mâna. Ia ca unde o dat genunchiul. Genunchiul, da? Văleu. E ca tare, ăsta e un... Nu știu, e o luxație. Vrei știu ce Ce tare mă doare. La dânsa e așa, când schimbă, când o 60, când o 40, 100. Se spune că 70% din tratament este psihologic, 30% este medicamentos. De exemplu, sunt noapte des, bunicuții le cheamă că au tensiune și doar într-o în casă și ele încep să povestească că mă doare aceea. Eu mă așez pe scaun și încep să le ascult vreo 50 minute, după care încep să le vorbesc. După care le mai administrez și medicația. În general, ele spun că sunt deja tineri, că o stare că se simte bine. Cardiologia la solicitare. Solicitarea. O scris și mă aduc în partea eu, da. Așa, 822 3007. La filmul sau la botanică? La botanică. Știți unde? Și mergem? ...38. Bă. Trei. Вчера, позавчера тоже очень плохо. Температуры не было ни разу. Совсем.
Не, было. до Нового года Нет, тоже не не было. было, не было. Значит, один день диарея. Да, позавчера был тоже. И тошнота есть, да? Тошнит? Да, все равно. А рвота была сегодня? Рвота была вчера в обед и вечером. Ну и, конечно, кардиограмма не... Ну, это его обычно. Это его давление, da? А вот курс учащенный. Eu dacă am lucrat mulți ani, pur și simplu din experiență, după om se cunoaște după fața lui uneori, dar se vede după stare, după respirație om. După toate astea și poți gândești la ce. Dar dacă te-am cercetezi și el îți povestește, repede te-am pui diagnosticul cuvenit. Mai face una. Și asta este aritmia. Сейчас еще и праздник. И что касается сердца, мы потом занимаемся. Сейчас нам надо его вытащить. Facem aparatul, da? Da, da. Pacient cronic, îl luăm la scaune de ce. Așa de fapt, domnule. Так вы ложь холода. Держитесь за кресло в него. Так, чёрите. Nu se ajung foarte mult lucrători medicali și în policlinici, și medici familie, și la urgență, și în spitale nu se ajung. Medici nu se ajung, asistente nu se ajung. Foarte greu. Doar asta e doar problema de stat. Stat trebuie să aibă grijă și de lucrători să caute, să aducă, și de salarii pentru medic, pentru toți lucrătorii, cât de cât că se poate medicul trăi. Dacă un salariu mic, ce poți face? Adios. Douăzeci? Așa. Munca pe ambulanță este mai dificilă pentru că noi suntem în ture de 24 de ore și ziua și noaptea. Suntem pe timp de vară, pe căldură, pe timp de iarnă, pe ninsori, pe timp de toamnă, pe ploi. Cel mai important este că să poți asculta ceea ce spune pacientul, ceea ce îl supără și să-l poți înțelege. Și în final să-i poți acorda un ajutor calificat. Să mergem la spital de urgență. În această perioadă de încercare pandemică pentru întreaga lume, să înălțăm rugăciuni răsăritului celui de sus pentru toți cei contaminați de nemilostivul virus și cu prisosință pentru toate cadrele medicale care se jertfesc pentru noi și pentru gravnica însănătoșire a tuturor bolnavilor. De când a apărut acest virus, cum se spune, COVID-19, nu pot să spun exact câte solicitări am făcut, dar pot să spun sigur că am făcut peste 300 de solicitări cu suspecție COVID, adică un număr destul de mare. Da, această pandemie, știți, în diverse o arătat cât este de putred sistemul medical, conducerea. Au arătat că până acum nu se făcea nimic pentru lucrători medicali, pentru spitale, pentru amenajarea spitalelor. Și de atât acum această pandemie a luat prin surprindere și statul și Ministerul Sănătății și toți lucrătorii medicali,
care nu s-au așteptat la așa o boală gravă în care oamenii mor cu sutele, cu miile. Eu mă gândesc că conducerea statului nu a fost la nivel în timpul acestei pandemii. Nu o să ajungeau medicamente și aparatură pentru spitale, aparatură pentru respirația artificială a pacienților. Nu au fost în destul. Și de atât așa este starea aceasta în țară. Dacă sunt persoane cu suspecți COVID, care sunt în stare gravă, sau deja care sunt confirmați și este nevoie de transfer, dar sunt adică gravi, adică pleacă echipa de reanimație pentru a transporta acest pacient, dacă ești nevoie, îl intubează. Și deja, adică, care sunt în gravitate medie, deja noi, echipele de felșer, echipele generale. Noaptea am avut ieri, am avut febra, s-a început, noaptea am avut 38, m-am trezit de la dureri de cap și de la dureri de ochi și acum am văd foarte tare ochi. Am mai verificat febra acum recent, era 37,5, noaptea am luat un praf. S-a anunțat să fie la curent. Pe parcurs, dacă o să fie nevoie, primiți tratament la medicul de familie. Acum doar dacă doriți să facem o injecție de durere de cap. Nu cred că e cazul. E bine. Că nu e atât de grav, da. Nu doriți? Nu. Deci teste, ceva nu se iau acum. Nu, nu la domiciliu nu luăm. Bine, mersi frumos. Știți cum la țară, că la sapă n-ai să rămâi, azi te duci, ai să înveți mai departe. Și eu dacă am învățat foarte bine, am terminat o clasă pe 5, am intrat fără examene la colegi medicină. Și l-am terminat tot foarte bine. Și după armată m-am dus la universitate. Asta singur m-am gândit că să mă duc. Când eu și părinții îmi ziceau, ești felcer, lucrez în sat. Și mă zic că nu, mă duc mai departe. Că felcer e una, dar doctor e altceva. Și așa am devenit doctor. Da. Aveți cu zapuhul și ne chemați să-l transferăm. Da. Bună ziua! Hai, intrați. Închideți cardiologia la INMN și pacientul era cu temperatură cu la dezinfecție, în ce am luat că stăteam în râșma de oră. Da. Da. 5:39 și ne ducem acasă. Haidem acasă. Noi acum am avut un pacient cu infarct miocardic și AVC acut. A fost transferat de la Institutul Neurologic și Neurochirurgie. Pacientul era cu febră 37,5. După ce am dat pacientul în secție de primire, am făcut dezinfecție în mașină. Că așa se recomandă orice pacient cu febră să face dezinfecție în mașină. Eu mă gândesc că copiii mei să fie tot medici. Că, știți cum, așa se formează și dinastiile de medici. Tot ce începe, după asta, am avut băiat mai mare, tot învățat la Universitatea de Medicină. Și a doilea băiat tot învață. Am băiat acasă, mă gândesc că tot să ducă în medicină, că el asta vede acasă și asta știe. Și familie de medici am să fim toți. Ce faci, Stelian?
Dar mama unde? Eu lucrez, Stelian, ce fac? Ce faci, tata? Lucrează. Da. 47. Este. Dacă solicitare la o pacientă de 91 de ani, dureri de cord și tensiune 134 pe 82. Am cu inima o doare mai tare. Asta și suspecție la infarct. Poți fi și suspecte, da. Vedem, i-am piloc. Centrul 1 urgent. Da, el e. Centrul 2 urgent. Da, mulțumesc. Da, cu nașterea Domnului. Vlad. Da. Cam ajuns. Am ajuns. Alexei, dă geanta de sus. Bine. Ce ai făcut? Câte solicitări? 5 solicitări. 5 ai făcut, da. Cu ce ai avut și COVID? Nu, 2 solicitări cu hipertensiune. Păi iată tot. De la 12 ani i-am arătat cum să faci și făceai injecții intramusculare. Mie mi le făcea. Ei, da, pe urmă, după terminat 9 clasă, la colegi, medicină la Orhea, terminat, am intrat la urgență, încă era în anul 3 la colegiu, am intrat la urgență ca infirmier. Și am lucrat 2 ani de zile. Și terminat și colegi, acum lucrează felcer și învață la Universitatea anul 2, Universitatea de Medicină. Și dorește mai departe să fie medic. Eu am bagaj, ohoho, și că el lucrează la urgență acum ca asistent medical, felcer, și se duce singur la solicitări și face. Și când ceva acolo, el poate înțelege, mă sună pe mine și îmi spunea că ce are pacient și eu îi mai întrebări. Pe urmă punem diagnoză și face și că dacă eu îi spun practic, el învață teoretic, e mai ușor. Bună ziua! Saturația 97 buni. Văd că și pulsul ne arată 78, acum așa vedem. Aveți tensiune? Nu? 80. Hai să urcăm acolo, Alexei. Trebuie să mă urc tot aici. Așa? Da. Hai, treci. Regie iar la strada romană. Am înțeles, da. Am înțeles. Acasă. Скажете, босс. Da. Dar mai sfânt cuvânt ăsta cu la noi la lucru. Da. Ne-am ținut mai mult timp. Mă văd pacienta 92 de ani. Cu dureri de inimă, tensiunea bună, are aritmie permanentă, da. Au decedat fiul ei de 62 de ani, mormântat ieri și azi e rău, da. Ea are 92 de ani. Am lucrat în învățătoare de limba română 57 de ani. O strâns o leagă în el, copii. Da, da. Eu când m-am dus la colegiu, dacă după armată, 2 ani de zile în armată, acum stau practic foarte mare. Acolo, dacă e în armată, 2000 și jumătate de soldați în garnizon și acolo și plăgi împușcați, și răniți, și tăieți, și arși, și opăriți, și
călcați de tren chiar unde eu știam. Acolo foarte, foarte multe am văzut. Multe am văzut. Și am făcut. Dacă eram unicul felcer cu școală medicală în Sanceas, în unitatea militară medicală. Eu am fost atunci unicul, timp de 5 ani când unde am slujit, apoi cum am văzut că eu sunt felcer, și deodată, deci gata, te luăm la noi azi, fii aici 2 ani de zile. Cardiogram e bună, uite, ritmul e sinusal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aproape 8. Pacientul a avut infarct în 1998, 22 de ani. Așa e, bună. Și la diagnostic schimb, scris Contuzie. Mai departe, încoace. Restul tot e bine. Voilà, asta cu ei. Așa. Alo? Așa, dacă și solicitare. 823. 823. Este. Iată așa e. Voi amândoi sunteți? Și felicitări cu sărbătoarea. Da, mulțumim. Ești mai îndrăzneț, e ca domnul reanimatolog și cealaltă tot reanimatolog de echipele. Dacă n-au vrut să stai, s-o dus, cred că... Din toate solicitările, din 24 de ore, să presupunem, se fac 16 solicitări. Din toate 16 solicitări, să presupunem că 6 doar sunt urgente, care au nevoie de ajutor medical, adică urgent. Iar celelalte 10 sunt, adică, care pot să adreseze și la medicul de familie, adică ar fi de dorit chiar să se adreseze la medicul de familie. Pentru că în momentul dat poate fi un accident rutier, dar noi aflându-se la o solicitare care adică, nu prezintă pericol pentru viață la moment. Povestiți ce s-a întâmplat, eu vă spun. Am crezut că e ceva legat de gât. Eu simt că limba, vorba din ceva de... Nu, gata, deja s-au memorat. Echipa 958 închide solicitarea. 651, 998 liber. 978. Iată a nostru. Da. Este. La urgență majoră. Pacient cardiac și cu Centrul 2, 959 chemare. Cred că pe la 7-8 anișori am plecat cu tata la un pacient acasă. M-am așezat pe un scaun dintr-o parte și priveam cum acord ajutor și că mi-a creat așa niște senzații, niște emoții că este un om mare. Temperatura nu scade, 38, 39. Nici nu știi ce să faci, la ce te gândești. Așa. De COVID n-ați fost bolnavă? Am fost. Ați fost, da? 6 luni în urmă. Asta e bine, că dacă ați fost, COVID nu este, așa gândim noi. Da, eu am să vă ascult și la plămâni vreau și în față la inimă, așa e. Două trebuie. Doamna Tamara, faceți aici 2 semnături.
și tinerilor pentru liniștea iernii cu vestea bună. Aceste amintiri frumoase ne dau speranța și încrederea că vom invita din nou să petrecem sărbătorile alături de cei dragi. Chemarea sărbătorii nașterii Domnului e în inima fiecărui creștin, dar asupra noastră stă și o mare responsabilitate, grija față de semeni. Vă rog să vă protejați familia, prietenii și mai ales pe cei în vârstă. Speranțele noastre toate sunt ca în noul an să ieșim din criză mai motivați, mai puternici, mai curați și să ne realizăm visele. Ne așteaptă un nou an, o nouă înviere a naturii, cu noi planuri și realizări, cu noi eforturi și provocări. Să întâlnim provocările cu curaj, oportunitățile cu hărnicie, iar darurile Domnului cu evlavie și recunoștință. Sărbători fericite! Alessandru, cu prilejul sărbătorii creștini ortodoxe a nașterii Domnului pe stil vechi, înalt pe Sfințitul Mitropolit Vladimir Alesin, pe pastorală care a mulțumit medicilor pentru munca lor în anul dificil, care a luat sfârșit și se roagă pentru sănătate tuturor oamenilor din țară și din afara ei. În fiecare an venim pe Nașterea Domnului. Situația la noi în țară, mă gândesc că nu a fost de la început coordonată de specialiști cum trebuiește. Trebuie doar specialiști să coordoneze tot ce măsuri trebuie făcut. Dar nu trebuie președintele țării, primul ministru și Comisia Sănătății, ei trei să rezolve problema epidemiei. Iată, gata. Am dat-o. E cu febră și eu un izolator. E COVID-ul a avut și COVID nu are. Acum, pur și simplu, o eu la examinare. Dacă și ne închidem și plecăm la stațiune. Închideți la urgență cardiologie. Da. Vaccinul, acum că l-au făcut, el e foarte bine. Că dacă omul se vaccinează, el are imunitate și nu poate să întrerupe epidemia. El ajută la 95% să ajute omul și să-i facă imunitate. Depinde, dacă o să cu un anumit număr de doze, se vaccinează întâi toți care lucrează în prima linie. Lucrătorii medicali, polițiștii, profesorii, toți în prima linie. Și pe urmă să vedea toată populația poate. Axa spre stânga și are hipertrofie de ventricul stâng. Centrul pe 979 rătămane. Ce-a spus despre ceva? Dar nu-mi fumat. Stați că apare frig. Așa, la noi 7, etajul 7. 7. Bună seara! Dar s-a dus, 117 era bătăierii. Acum și vedem, ne controlăm. Am băut legionei și așteptam să treacă, dar nu putea. Ce ați băut? Am băut echiloc. Echiloc, da? Echiloc, da. Asta nu vă culcați, stați așa. Nu retrăiesc nimic. S-a trecut când m-am oprit și iarăși. Acușa. Ia spuneți, acum vă doare inima? Nu are nimic. Nu? Nu ați simțit bătăile de inimă, da? Nu mai vețeli, l-a simțit și știu cum ai avut odată. Așa, și... Foarte brusc. Nu, dacă bătăi de iese, nădușală n-aveți? Nu, nădușală nu e. Nu, așa. Suferiți cu tensiune? Nu. Nu? E așa, ca la 60 de ani, știți. Periodic se ridică? Până la 130, 135. Nu mai mare.
Nu, rare ori când o să 40, dar asta e așa foarte... Aha. Așa înseamnă că știți lichid de multe beți sau nu beți? Nu, apă așa. Ori așa, ca obișnuit, da? Diferent beți. Apoi da, acum știți că Vedeți așa aparatul, eu controlez ca bătăile sunt regulate, câteodată sunt bătăi dese, Da, să facem injecția. dar apare și extrasistele, ca o par suprește inima. da, și emoții. Gata, țineți. Da. Doamna Tamaran, e tot e bine, nu trăiți să vă scadă să e bine. Ia vă rog aici, voi și două semnături, că am fost și v-am văzut. Așa, da, o seară bună. Acum când am fost. Și-a spus, dacă sunteți profesional, puneți-mi, dar dacă nu, n-a să-mi puneți. Și-a spus că avea vine aici la mână, să zici, puneți-ne aici. Să dați mâna că vă pun aici. Și am pus din prima și chiar ne-a spus, chiar din prima, Doamne. Nu s-a așteptat. Prima injecție am făcut-o în clasa 4-a. Pe tata am făcut-o. El trebuia să primească ceva tratament. Și vine la mine în cameră și spune, hai să-mi faci o injecție. Am luat seringa în mână și mă uitam la ea și zic să fac, dar mi-era frică. Și tata a spus, nu-ți fie frică, doar împunge. Și am pus injecția, după care deja, după prima injecție, mergeau restul ușor. De atunci am început să pun injecții intramusculare și mereu făceam injecții. Sute mii de injecții am făcut. Tot în continuare, mereu practic toate aceste proceduri. Substații să schimb felcerul, pe doamna Elena înapoi. 19:06. Da. Gata? Nu gata, mai aveam până dimineață. Alexei nu a avut, dar e sănătos. Lucrează numai pe COVID. Da, ca felcer se duc. El și când a lucrat alaltă ieri, tot a făcut vreo 4-5 solicitări la COVID. Duce, de acasă duce la centru de COVID, pe urmă face transfer de la centru de COVID în spitale. Așa. Centru 5, 978. Aici, pe dreapta, ne oprim la cotitură. Poate putem să intrăm așa în box aici, vreo 10 metri, să fie lumină în pițan. Aici pe dreapta, da? Da, da, aici pe dreapta. Proiect social. Da, de la început colegii adică, aveau frică, care erau mai în vârstă, să nu se infecteze, adică să aibă urmări ceva mai grave. Dar deja cu timpul s-au deprins și adică îmbracă echipamentul corect și frica a dispărut și deja a rămas profesionalismul adică la colegi. Așa, în timpul pandemiei mulți studenți s-au angajat, chiar din colegi, din prietenii mei care nu activau, s-au angajat, cred că era nevoie de personal medical. Așezăm bine costumul ca să nu ne provoace incomodități. Bună seara, cu sărbătoare. Am venit după pacientă. Bine, da, aștept. Bună seara. Bună seara. De la început, adică mamei era frică și adică eu cu tata eram izolați într-o cameră. Și adică mama făcea mâncare, ne aducea la ușă și noi mâncam, după care ne stăream cu mască, toți cu mască, adică să nu intrăm prea în contact, fiecare cu camera lui. Și deja cu timpul, peste o lună, două, adică și deja și mama s-a deprins și deja adică eram în contact toți în casă. Chiar după o perioadă de jumătate de an asta a fost. Tata s-a infectat primul, a venit acasă
și respectiv a infectat-o pe mama prima. După care mama, dacă are grijă de fratele care are 9 ani, l-a infectat pe fratele meu. Și deja fratele meu care se joacă cu bunica a infectat-o pe bunica. Adică a fost ca un cerc. Și deja adică s-au infectat toți. Eu am fost în contact absolut cu toți, dar domnul cred că m-a ferit sau imunitatea a fost adică, mai puternică. Da, stai chiar acum. Dați-mă mâna. Dați-mă mâna, să vă ajut. Așa. Vă culcați aici. De ce vă supără? Vă nădușiți? Mă supără tusa. La momentul oxigenului 76 și este nevoie să administrăm oxigen. Scoateți masca, vă rog. Este mai ușor acum? Bine? Da. Simțiți, da? Da. E mai ușor, da? Da. Gata, acum stăm calm. Acum deja am administrat 9 litri de oxigen pe minut. Deja adică s-a ridicat saturația. Că pacientul acum s-a așezat, efort nu face, am administrat oxigen. Saturația încet ușor s-a ridicat. Deja 91, adică e bine. O lună de zile. De o lună de zile? Da. De ce ați așteptat așa mult? Așteptat eu toată viața am bronșit. Aveți bronșită, da? La 45 de ani eu dat cu bronșită. Da. Eu am cumpărat viața din bronșită, tot aștept. M-a luat nepoțnic, mi-a băgut de la bâză și duce la spital și spune că nu e casă. M-a dus cu deselă, eu n-am dus subiect. Și primeați tratament și nu trecea, da? Nu. Nu trecea, tot mai rău și mai rău. Mai rău și mai rău. Bine că ați venit la spital. Nu știu că bronșită eu am toată viața. Dar așa înainte primeați tratament și trecea? Nu prea. Nu prea, da? Dar cu inima ceva probleme? Cu inima tot nu aveți nimic, da? Sunteți aproape sănătoasă, da? Doar picioare de... Asta e de cu vârsta de așa. E coboră? Așteptați, eu o să vă spun. Dar noi prelucrăm la moment, după care o să o luăm la stațiune și o să o punem într-un vas cu dezinfectant să stai 24 de ore. O să ne sculăm încetișor. Da, plouă afară, de-am s-a oprit. Haideți că eu o să vă ajut. Țineți-vă în mâna mea, eu vă țin, lăsați-vă în mână. Așa, încetișor. Mergem încoa. Da, da. Cu Crăciunul, sărbătoare. La revedere. Cu lucru este nici sărbători, nu sărbători. Asta era pe masă. Da, la revedere. Am început o să ne prelucrăm.
Aici, da? Da, da, da. Centru 5, Fălșor Arhire, închide solicitarea. 978. Da, ascult. Ne-a lămurit. Bun, am înțeles. Stai, că îi arată. Igor, Я понял. Сверху открыли. Если умеете, да. Гонку или отвертку? Слушай. Мы можем, да. Ребята, откройте. Так если вы лежите, Ну, я не могу встать, ты понимаешь меня? Упала. Игорь, кто се расписан? Ну, ты знаешь, что не говорю. Да. 927/12. Dioceilor 1. Zona galbenă. Test COVID pozitiv. Da, o să mergem în centru COVID. Transfer la Sfânta Treime. Da. Deja am observat că oamenii, populația noastră, deja nu că s-au deprins cu acest virus, dar adică intră în automatism, adică toate măsurile de protecție. Și sper că și la noi o să ajungă vaccinul și o să scăpăm de acest virus. Acum avem un pacient cu COVID pozitiv, pneumonie bilaterală, avem de transportat la Spitalul Sfânta Treime. пациент cu saturația 97. Da, Parametri în normă. Mulțumesc. Plăcere? Seară bună. Da. La revedere. Mergem. Mulțumesc. Da, da, urcați. O să vă așezați aici și cu mâna să vă țineți de aici. Domnul Serghei, dați vă rog un deget. Pacientul este cu pneumonie bilaterală. La moment saturația este 97%. Pacientul este stabil. Было, кашель. Кашель. Обычный кашель. Да. Потом через некоторое время я почувствовал, что такое, знаете, ломоту. Мышцы болели, да? Да, да. А потом, получается, я потом определил, что температура. Самая большая сколько была? 38. 38. Bună, să așteptați și o să vă spun. Luați-vă pe scaun. Din partea noastră atât, da? Puteți pleca? Da. Seară bună. După părerea mea s-au infectat foarte mulți. Numărul cel care este spus la televizor este doar un număr care s-au adresat la instituții medicale pentru a se testa.
Dar în mare parte eu cred că încă toți cam pe atâta care nu s-au adresat și adică au trecut singuri acest virus. Cred că s-a infectat foarte mulți. Și au decedat persoanele care erau cu vârstă mai înaintată sau aveau patologii concomitente, au dat complicații și starea s-a agravat. Cred că tot un număr destul de mare. De când s-a început pandemia, se îmbolnăveau persoane tot mai mult și mai mult și mai mult. Până ce adică ajunge la fiecare. Adică nu poți să infectezi toți deodată. Timpul se infectau pe rând, până ce adică a ajuns la majoritate acest virus. Cred că este corect să se vaccineze personalul medical, pentru că ei sunt primii, sunt în prima linie, care acordă primul ajutor și ei sunt supuși celui mai mare risc, adică în comparație cu alte persoane. ...978 închide solicitarea, avem nevoie de completare. Bine, mulțumesc. Noi venim aici din cauza că este înmormântat fratele nostru aici. Venim aici cu totodată și la mănăstire pentru a ne ruga, ne pocăi și deja, adică pentru a mai sta câteva clipe la mormântul fratelui. Băiat cel mai mare la mine s-a născut în 1992 și a învățat foarte bine. Și a intrat la universitate de medicină, că el a vrut. Atunci, în anul când a intrat la universitate, la dânsul a depistat cancer. El când a intrat în universitate, atunci l-a și operat. Fiind bolnav pe piciorul din boala lui incurabilă, la dorința lui și înțelegere în familie, am hotărât să venim la mănăstire, la Mănăstirea Nașterea Domnului de la Zăbriceni, ca să ne rugăm Domnul pentru sănătatea băiatului. Aici băiatul s-a hotărât să se facă călugăr, care după o săptămână de ședere la mănăstire, el a fost tuns în monah și s-a schimbat numele din Andrei, s-a schimbat în numele monahul Efrem. Tot timp până la plecarea la Domnul, m-am aflat împreună cu dânsul la mănăstirea aceasta, unde
l-am îngrijit și l-am ajutat în strădanile lui, în durerea lui. Am fost alături din permanent și zi și noapte și îi ușuram suferințele și trupești și sufletești, pentru că stăteam împreună cu dânsul și singur. Mă rugam Domnului la icoane, ne închinam, veneam la Sfânta Liturghie, când stăteam și mă rugam tot pentru sănătatea copilului și pentru sănătatea familiei. Dar dacă a fost voia Domnului, băiatul nostru a plecat la Domnul în data de astăzi, 14 ianuarie, la ora aceasta care s-a apropie la ora 12:55 de minute. Și noi venim în fiecare an din ziua plecării la Domnului ca să-L pomenim. Ce faceți? Sunteți bine? Sănătoși? Asta v-ați revenit, dar n-aveți o căciulă. Puneți căciulă că e rece. Nu, n-am. În cameră au rămas. Tot bine, ați dormit tot bine, o frig, nu? Noi, slavă Domnului. Destul de bine. Stărea în crește. Da. Îl ajungi pe să mâncați puțin. Să mergeți să mâncați puțin. Da, și până ne mai întâlnim. Bine? Da. Bine. S-au împlinit 7 ani de când a plecat la Domnul fiul nostru, monahul Efrem, să ridicăm acest pahar pentru sufletul lui și pentru iertarea păcatelor. Să ne rugăm noi pentru dânsul. Dumnezeu să-l odihnească în pace. Dar Dumnezeu să-l ierte. Centrul 2, 989 la chemare. Alte lucruri nu pot face, eu să-l știu numai. Și îl fac cu совесть, îl fac cum trebuie și eu, pentru mine nu este greu lucrul ăsta. Medicul este așa o profesie că e dată de Domnul. Domnul dă viață la om, dar mai departe e medicul care îl duce prin viață. Thank you.